Salut, prieten, bun găsit, oameni buni, la o nouă ediție specială a emisiunii Riposta, într-adevăr și dreptate. Vă spun și în această seară, același Marius Mitache, alături de colegii mei din regia tehnică, doamnelor și domnilor, PMP vrea eliminarea pensiilor speciale. Exclusiv prezent la noi în studio, liderul Partidului Mișcarea Populară, domnul deputat Eugen Tomac. Domnia sa este și candidat pe listele PMP la alegerile europarlamentare din data de 26 mai. Domnia sa este pe poziția a doua după președintele Traian Băsescu. Îi spune și noi bună seara, bine ați venit, domnule președinte. Bună seara și vă mulțumesc pentru invitație. Noi vă mulțumim pentru prezență. Cum a decurs vizita în Dâmbovița și cum vedeți organizația județeană Dâmbovița a Partidului Mișcarea Populară, prezidată de doamna Liliana Nițu? O să fiu foarte sincer. Aici la Dâmbovița avem un suflu extrem de optimist, de oameni care fac politică din convingere, cu drag, fără experiențele unor oameni trecuți prin multe în politică. Deci sunt oameni care sunt de la începutul creierii Partidului Mișcarea Populară aici în Dâmbovița, în echipa noastră. Doamna președinte este un om inimos, extrem de responsabil, extrem de onest și eu cred că nu este nicio vârstă prea târzie pentru a încerca în politică să faci mai mult. În mod special îi apreciez pe oamenii care au o experiență de viață și pentru că simt la un moment dat că pot oferi mai mult pentru comunitate, o fac. Și această stare, acest spirit există la PMP Dâmbovița. N-am alergat după vedete, n-am alergat după oameni cu experiență, am mers pe această formulă în care eu cred foarte mult, și anume de a crea un climat de încredere între oameni. Și așa a rezistat acest partid, care nu este la fel de mare ca și celelalte care au trecut prin toate, sigur, consolidat în jurul președintelui Traian Băsescu, dar el are un suflu propriu și sunt extrem de încrezător că mulți dâmbovițeni vor merge pe mâna noastră în această campanie, pentru că avem cel mai bun candidat cap de listă. Nu cred că vreun cap de listă la celelalte partide poate face față unei competiții reale pe chestiuni ce țin de provocările Europei la ora actuală. Și, doi, avem un partid dinamic, un partid care știe exact ce vrea în momentul de față și cu această stare de spirit pe care am găsit-o aici și în sânul organizației noastre, plecăm la luptă în această campanie pentru alegerile europarlamentare din 26 mai. Contează relațiile interumare, așadar, în familia PMP. Contează foarte mult ca oamenii să știe de ce sunt în PMP, ce obțin de la PMP, ce își propun prin acest partid, pentru că foarte multă lume are talentul acesta de a deforma realitatea atunci când intră în viața politică. Fie spunând una și făcând alta, fie declarând una și urmărind cu totul altceva, la noi lucrurile se fac în mod transparent și asumat. Știm exact de ce suntem în acest partid, ne știm exact care sunt obiectivele și milităm pentru ele. Nu am ales să facem un tip de politică care să șocheze imediat și să aducă valuri de voturi, pentru că elementele astea de noutate întotdeauna îți aduc un plus de capital imediat, dar dacă nu ești în stare să pui în aplicare ceea ce în mod populist susții că vei face, oamenii te părăsesc. Ori la noi lucrurile s-au așezat treptat în etape pe ideea de a construi un pol politic de dreapta cu principii așezate extrem de sănătos ce țin de identitatea poporului român, de interesele noastre naționale, dar cuplate perfect pe interesele europene, pentru că nu putem face abstracții de o realitate pe care o simțim din plin. Mulți vin astăzi, de exemplu, și spun, domnule, România trebuie respectată, România trebuie să fie în primul rând, România trebuie să merite niște patrioți și așa mai departe. Ori eu vin și vă spun următorul lucru. România are nevoie de Uniunea Europeană. Este greșit să împingem populația într-o zonă extrem de meschină a politicii, spunând că Uniunea Europeană este de vină pentru multe neîmpliniri pe care le avem în interiorul țării. Pentru că de când am intrat în Uniunea Europeană, România
are un nivel de prosperitate fără precedent. Au venit 55 de miliarde de euro de când am intrat în țară. Bani în agricultură, bani pentru modernizare, școli, spitale și așa mai departe. Atât cât s-au putut face. Să știți că multe chestiuni trebuie să le găsim aici în interior să le rezolvăm, pentru că România, din nefericire, a fost de multe ori deturnată de pe un parcurs firesc pe care îl poate avea și trebuie să-l aibă, de politicieni care au avut o altă agendă decât cea pe care au declarat-o. Și aici suntem într-un cerc vicios. Pe oamenii mint mulți cu foarte multă ușurință, pe alții șantajează, pe alții presează, pe alții manipulează, însă realitatea este una singură. Eu, unul, ca român, îmi doresc ca cei doi copii ai mei să-și dorească să rămână aici în țară. Vă mulțumesc frumos, să facă performanța aici în țară și chiar dacă vor pleca pe scurte perioade de timp, fie la studii, fie pentru un loc de muncă, așa cum îi va duce viața, să nu uite nicio clipă că sunt români și să revină aici. Noi avem nevoie, România este o țară extraordinară și vă spun un om care a fost secretar de stat în Ministerul de Externe și de 6 ani sunt deputat. Deci am cunoscut tot globul. Nu există lucruri care să te impresioneze mai mult punându-le în comparație cu țara noastră în altă parte. Există un alt nivel de viață, mult mai calitativ, ceea ce este cu totul altceva. Noi putem face România exact așa cum este Austria, exact așa cum este Italia, într-un timp mult mai scurt decât își poate imagina oricine. Totul ține de voință politică și de capacitatea de a avea o viziune clară despre țară și să le pui toate în ordinea priorităților, să le accelerezi. Ați amintit de Dâmbovițeni, domnule președinte? Cum v-au întâmpinat dâmbovițenii? Pentru că doamna președintele Ia Nițu a profitat de prezența noastră și v-a luat de mânuță, ați mers pe stradă și v-ați întâlnit cu dâmbovițenii și ați încercat să-i convingeți să vă acorde votul la alegerile de duminică din 26 mai să voteze Partidul Mișcarea Populară. Eu sunt încântat în general de toate întâlnirile pe care le-am în ultima perioadă, că în fiecare zi ies pe stradă împreună cu colegii mei. Fie că vorbim de Prahova, fie că vorbim de Iași, fie că vorbim de orice alt județ în care am fost în ultima perioadă sau Dâmbovița. Nu pot să-i mulțumesc pe toți oamenii. Unii au răbdare să te asculte, alții nu mai suportă viața politică, alții sunt dezamăgiți de toate partidele. Există și oameni însă raționali care sunt conștienți că fără politică societatea nu poate avea o altă alternativă. Așa este construită. Oamenii politici au decizii rele, bune, proaste. Protestul acesta nu susține pe nimeni, nu participăm la vot, nu ne interesează. Este o mare capcană. Este o capcană care le convine celor care au o infrastructură electorală bine sudată și le convine ca oamenii revoltați, nemulțumiți, care nu mai cred în nimic, să stea în izolarea lor să protesteze, pentru că nu influențează jocul politic. Un vot anulat prin neparticipare, practic îi ajută pe cei care îi contează cel mai mult în democrație. Și asta este lucru pe care încerc să-l explic oamenilor atunci când mă întâlnesc cu cei care se poate purta un dialog civilizat. Și la Târgoviște și în general în județ sunt foarte mulți oameni înțelepți, repet, de toate vârstele și mai tineri, dar în general oamenii care au trecut prin viață sunt mult mai cumpătați și mult mai atenți la ceea ce se întâmplă în jurul nostru. Sublinez, nimeni nu poate schimba peste noapte o societate care nu a făcut la timp ceea ce trebuia. Că vorbim de industrie, că vorbim de agricultură, că vorbim de infrastructură, dar de undeva trebuie început. Eu sunt unul din oamenii politici care știe ce are nevoie această țară și îmi doresc foarte mult să pot lua parte la decizii. Este o chestiune pe care o fac din convingere. Am avut la rândul și eu oportunități numeroase, fie în privat, fie în străinătate, dar am ales această cale pe care, repet, o înțeleg, o simt și îmi doresc să contribui la ea. Sigur că cetățenii totdeauna au dreptate și dacă cetățenii ne vor vota, vom avea și noi cuvântul nostru de spus și, în mod sigur, la Bruxelles, unde mediul este foarte cunoscut, merg în fiecare lună acolo pentru că Partidul Mișcarea Populară este membru al Partidului Popular European, avem conexiuni puternice, președintele Băsescu a fost timp de 10 ani membru în Consiliul European și cunoaște foarte mulți oficiali europeni,
Deci nu ne sunt străini aceste instituții. Mergem acolo pentru a face treabă, nu mergem acolo așa cum se duc foarte mulți politicieni români pentru o retragere onorabilă. Sau să facă turism. Turism s-au obișnuit să facă prin alte țări, unde e mai multă căldură. La Bruxelles nu e un mediu care să-l simți atât de prielnic pentru a sta ca un turist. Plouă mult mai des decât în țară. Da, într-adevăr, în Belgia plouă mai des decât în țară. Dumneavoastră aveți o experiență, cunoașteți foarte bine conexiunile și aveți conexiuni, aveți relații în interiorul Parlamentului European, alături de, evident, subliniați dumneavoastră, președintele Traian Băsescu. Sigur, mie îmi place echipa, recunosc, îmi place echipa pe care o propuneți pentru alegerile europarlamentare, alături de Ioana Constantin. Ați subliniat foarte bine importanța acestor alegeri europarlamentare, dar ce ne face, domnul președinte, că ne-am trezit cu o inițiativă a șefului statului de a organiza, de a convoca un referendum în aceea zi cu aceste alegeri europarlamentare. În opinia noastră, lupta anticorupție ar înceta fără acest referendum sau ce s-ar întâmpla dacă acest referendum nu va trece? Că noi nu o să dezbatem importanța acestor alegeri europarlamentare, o să dezbatem, sigur, constituțională inițiativa șefului statului de a organiza acest referendum. Eu vă voi da un răspuns foarte sincer. Vă rog. În două etape. Prima etapă. Și eu cred că hoția trebuie oprită. Dar nu îmi doresc mai mult decât să vâneze statul hoții, pe care oricum trebuie să-i prindă, dar nu-i prea prinde pe toți. Nu-i prinde pe toți, îi face așa o selecție. O selecție pe care e greu de înțeles cum o regizează. Din rațiuni nebănuite și necunoscute. Dar eu aș merge și aș lua măsuri ca stat îndrăznețe prin care să elimini de la rădăcină corupția. Corect. Să creezi premize pentru ca oamenii să se simtă protejați. Să nu aibă pârghii care să le permită să deformeze realitatea și să bage mâna, cum spun unii, nu până aici, ci până aici. Deci, exact, da. În situația asta ne aflăm noi ca societate. De ce spun acest lucru? Pentru că eu, de exemplu, sunt adeptul ideii de a lua măsuri prin care statul să descurajeze faptele de corupție pe care le practică parte din administrație. Nu o să intru în detalii, dar cred că este foarte util, de exemplu, să luăm o măsură, și eu am și propus o lege în Parlament, prin care să încurajăm transparența. Imaginați-vă cum ar arăta România dacă fiecare instituție publică, de la inspectorat școlar, la OPC, la ce vreți dumneavoastră, prefectură, Consiliu Județean, primării, ministere, agenții guvernamentale, universități și așa mai departe, care sunt toate finanțate din bani publici, cu excepția instituțiilor militarizate, să zicem așa, pentru că acolo sunt alte chestiuni care țin de securitatea națională, sunt mult mai sensibile, dar și nu poți să dai date care sunt în avantajul adversarilor noștri, ca să nu zic altceva, dar pentru celelalte instituții toate publice, aș merge pe ideea de a face totul transparent. Adică am încheiat astăzi un contract pentru a cumpăra niște flori, public contractul pe internet, implicit factura, pentru toate serviciile. Pentru că în felul acesta oamenii vor avea acces la informații în mod clar. Și un asemenea demers ar descuraja și mica corupție și marea corupție. Pentru că de multe ori în aceste detalii ascunse se ascund și multe fapte de corupție. Asta este un instrument prin care în mod automat statul pune o presiune pe cei care decid resursele publice. Asta este un punct de vedere legat de referendum. Sigur că președintele este în campanie electorală
și a găsit un instrument prin care vrea să participe. Da, dar nu candidează la europarlamentare. Nu candidează, dar a găsit un instrument legal prin care organizează acest referendum pe o temă care este de interes public în momentul de față, pentru că în ultimii 2 ani de zile s-au întâmplat foarte multe lucruri care sunt de condamnat în actul de guvernare și în legiferarea din Parlament, pentru că nu poți da legi pentru un singur om. Punct. Asta este convingerea mea. Sigur că cei de la putere întotdeauna vor încerca să mimeze buna credință, dar eu nu cred și sunt un om politic cu simțul realității. Nu cred în coincidențe, nu cred în lucruri decât în care mă convin că sunt croite pe bună credință prin explicare, motivare și așa mai departe. Și la ora actuală există această divizare a societății. Unii spun, domnule, toți procurorii și toți judecătorii trebuie puși la respect pentru că noi, partidul, știm ce e mai bine pentru țară. Alții spun, nu vă atingeți de procurori, nu vă atingeți de judecători pentru că justiția trebuie protejată. Și eu cred că lucrurile trebuie privite cu echilibru. Acolo unde există excese, abuzuri și lucruri care nu sunt în regulă, ele trebuie încurajate de sistem să se perfecționeze și nici de cum politicul doar trebuie să creeze cadru într-o manieră extrem de transparentă prin care sistemul să se poată singur curăța. Altfel, rămâne un război deschis pe o perioadă nelimitată de timp, iar în urma acestui conflict pierde societatea, pentru că pierzi din credibilitate ca stat. Vine curtea și dă niște decizii prin care anulează tot ce s-a întâmplat în ultimii 15 ani, arată așa, proiectează așa o imagine de țară imprevizibilă și nimeni nu are încredere într-un stat unde oamenii, că vorbim de politicieni, că vorbim de magistrați, nu găsesc acel echilibru necesar care ține de responsabilitate. Pentru că oamenii vin și pleacă. Eu nu vorbesc de nume, vorbesc de instituții. Instituțiile însă rămân și această proiecție într-o lume, într-o continuă schimbare, nu o pot schimba foarte ușor. Iar noi nu trebuie să facem abstracții de la o realitate pe care nimeni nu o discută. Nu suntem o țară uitată între Carpați și Marea Neagră. Suntem o țară cu o istorie și cu o cultură extrem de bine definită, un popor creștin, parte a Uniunii Europene. Am intrat din convingere în Uniunea Europeană și nu putem să ne batem în joc de această șansă. Asta este convingerea mea. Corect. Aveți dreptate. Am intrat din convingere în Uniunea Europeană și nu putem să ne ne batem joc de această șansă și să nu ne abatem de la drumul pro-european, că sigur că mai sunt politicieni care au alte interese și vor să deturneze acest traseu pe care România l-a apucat de accedere în Uniunea Europeană și de intrare în structurile nord-atlantice. Sigur că s-au făcut abuzuri, mă refer aici la protocoalele secrete, la oameni urmăriți, ascultați, interceptați și dovediți nevinovați. Și așa mai departe. Cazul Augustin Lazăr, care a suscitat interesul opiniei publice, văd că șeful statului nu zice nimic și tot îl ține în brațe. Augustin Lazăr, dovedit un torționar notoriu că a făcut parte din structurile care de represiune și care băgau oamenii nevinovați la pușcărie. Dar eu nu mai vreau să trăiesc, domnul președinte, sunteți atent sau... Sunt foarte atent la dumneavoastră. Vă mulțumesc. Doar că... Eu nu mai vreau să trăiesc într-o țară în care să nu poți să vorbești la telefon, voles, noles, independent, știu eu, să nu... N-ai nimic de ascuns. Dar să nu poți să vorbești la telefon că ești ascultat. Eu, noi am trecut de regimurile alea. Adică nu vreau protocoale secrete între... Dom'le, dacă omul e vinovat și bagă la pușcărie, dar recuperează și de... debitul, că altfel n-a făcut nimic, prejudiciul. Recuperează prejudiciul. Tu îl bagi la pușcărie, stă omul la pușcărie nevinovat și peste câțiva ani e dovedit că a fost nevinovat. Cum vine aia? Iarăși, e aceeași chestiune. Bine, am făcut o paranteză, nu vreau să insistăm. Ați făcut o paranteză corect punctat. Eu doar vreau să vă spun punctul meu de vedere. În ceea ce privește chestiunile legate de procurorul general, nu intru în tabăra
PSD-ului care mimează lupta anticorupție, anticomunistă, pentru anticomunistă, că da. Atunci când a fost condamnat comunismul în Parlament în urmă cu 12 ani, în 2007, erau cei care făceau cel mai mult zgomot împotriva președintelui Băsescu. De ce nesinceră abordarea asta? La fel cum nu-i pot lua apărarea și acolo, procurorului general. Domnule, acțiuni electorale sunt niște realități. Nu, vorbim de rațiuni electorale. Rațiuni electorale sunt niște realități. Da, corect. În România am avut oameni nevinovați, umiliți, hărțuiți de un regim care s-a dovedit a fi un regim criminal. Prin teroare și criminal. Corect, da. Corect. Oamenii nu pot să-i umilești doar pentru că nu sunt de acord cu părerea mea, cu părerea dumneavoastră. Trăim într-o lume în care așa ne-am dezvoltat ca națiuni, ca și culturi, deci diferiți și fiecare în felul său cu propriile convingeri. Legat de statutul pe care l-a avut în secolul trecut, în perioada comunistă, procurorul general, nu pot să abdic de la propriile principii. Eu cred că toți cei care au făcut parte din acest sistem de represiune trebuiau să se retragă de mult. Nu contest... Niciodată nu e prea târziu, domn președinte. Nu contest profesionalismul, dar există în viață momente în care trebuie să-ți faci singur o autoevaluare, nu trebuie să o facă nimeni, nici nu trebuie să-ți dea titluri nobiliare și așa mai departe sau decorații, ci pur și simplu ține de... Și cei cărora nu le dictează voință. Nimic conștiința, ce facem cu ei? Păi sunt destui, să știți. Sunt destui în toate domeniile, și în politică, și în presă, și în... Corect. Din nefericire, asta este societatea în care trăim. Și noi o vom putea corecta doar prin investiții masive în educație. Altă soluție nu există. Investiții masive în educație, concluzionează oameni buni, domnul deputat Eugen Toma, președintele Partidului Mișcarea Populară. Interesant dialogul cu domnia sa. E un privilegiu pentru noi să-l avem alături pe liderul Partidului Mișcarea Populară și candidat la legile europarlamentare. Luăm publicitate, doamnelor și domnilor, revenim imediat și vă mulțumim că și în această seară ne primiți în casele dumneavoastră. O să vorbim de proiectele foarte cu mare ecou în rândul opiniei publice inițiată de către Partidul Mișcarea Populară, eliminarea pensiilor speciale, ne referim la alegerea primarilor în două tururi, unirea cu Republica Moldova și așa mai departe. Sunt foarte interesante. Probabil mi se pare PMP-ul singurul partid cu proiecte foarte clare de țară. Că eu nu l-am văzut nici pe președintele României să aibă un proiect de țară foarte clar și bine stabilit și să facă ceva. Eu n-am văzut nici celelalte partide. În sfârșit, alții sunt la guvernare, alții nu știu decât să critique, că așa e normal și firesc datoria în opoziție. Luăm publicitate, revenim imediat.